Pe Valea Mureșului, mai sus de orașul Deva, în satul Binținți, la 19 noiembrie 1888 s-a născut Aurel Vlaicu. Fiul cel mare al unei familii de plugari harnici și gospodari, Vlaicu avea să-și vadă visul concretizat în planoarele și aeroplanele de mai târziu. Un nume de care oricine își aduce aminte și rămâne o legendă vie în mintea tuturor, inclusiv un copil care cumpără ceva de alimentară și primește de la părinți o bagnotă de 500.000 de lei, poate vedea aparatul de zbor și chipul Aurel Vlaicu. În istoria aeronauticii naționale și universale, inginerul Aurel Vlaicu, prin creația sa științifică și tehnică, ocupă un loc deosebit. În epoca contemporană se recunoaște de foarte mulți specialiști de țările avansate din punct de vedere aeronautic, opera de pionierat a acestui mare savant al secolului 20, care a fost românul Aurel Vlaicu. Și totuși rămâne o întrebare. Cine este Aurel Vlaicu? Este unul din marii ingineri în construcții aeronautice de la începutul secolului 20. Activitatea lui este o continuare, de fapt, a preocupării românilor pentru a construi aparate de zbor. Aurel Vlaicu a finalizat 4 aparate de zbor într-un timp record, 1909-1913. E vorba de planorul din anul 1909, este vorba de avionul care a fost încercat în zbor pe câmpul de la Cotroceni pe 17 iunie 1910. A fost sprijinit în construcțiile aeronautice de Guvernul României, de primul ministru Ionice Brătianu și, nu în ultimul rând, de Ministerul de Război Român. Trebuie să amintesc numele unui mare general al armatei române, generalul Grigore Crinicianu, ministrul de război, care personal s-a interesat și l-a sprijinit direct cu fonduri ale Ministerului pentru realizarea la arsenalul armatei a avionului Vlaicu numărul 1, care este primul avion militar de construcție integral românească. Comisia militară, condusă de o mare personalitate a armatei române, generalul inginer George Georgescu, a validat cu alți specialiști din oștirea română avionul Vlaicu 1 ca fiind avion militar. Este un raport din august 1910. Piatra de încercare a reprezentat-o ziua de 26 septembrie 1910, când Aurel Vlaicu a executat acel zbor în slujba oștirii române de la Slatina la Piatra Olt, ducând documente de mare importanță militare în timpul manevrelor care se desfășurau în sudul țării. Practic, este prima misiune aeriană a aviației militare române. Invențiile de succes ale românilor într-un domeniu de vârf aflat în perioada sa de căutări au adus invidie în capitalele marilor imperii. Atunci, dar mai ales în zilele noastre, în jurul inginerului ardelean s-au țesut o serie de controverse. De ce îl considerăm noi pe Vlaicu pilot militar? Pentru că el a fost pe statul de plată al Ministerului de Război cu leafa de 300 de lei aur la anul 1910, asta însemna echivalentul gradului de comandant de regiment, deci de colonel. Aurel Vlaicu a avut diploma de inginer pe care a obținut-o în urma examenelor la Facultatea de Mecanică din München, una din cele mai prestigioase instituții de învățământ din lume la vremea respectivă și în momentul de față. Muzeul Aviației deține un fond deosebit, deci sunt documente de patrimoniu, de tezaur chiar, cu foile de examen, unde sunt calificativele de excepțional. La numai 5 ani de la zborul epocal de la Paris al lui Traian Vuia cu primul aparat de zbor mai greu decât aerul, un alt român bătea la porțile Europei. Prin evoluțiile lui, Aurel Vlaicu intra triumfal pe scena aviației mondiale. În anul 1911, Aurel Vlaicu a început să construiască cel de-al doilea avion, este vorba de Vlaicu 2, de data aceasta a fost sprijinit de ministrul Spiru Haret, mare personalitate a științei românești, ministrul instrucțiunii publice,
cu care a și participat la acel concurs internațional de la Sper din 20-25 iunie 1912, unde a luat 5 premii. El a concurat cu cei mai mari piloți ai lumii la vremea respectivă, cu Roland Garros, de exemplu, care este deschizător de drumuri. Roland Garros a și recunoscut că juriul a fost nedrept cu Aurel Vlaicu, că la o probă de concurs a ieșit pe locul 2, deși se pare că Vlaicu avea tot dreptul să ia locul 1. Nu mai contează acest lucru, este faptul că lumea a aflat de România prin Aurel Vlaicu la acest mare concurs internațional în care au participat 42 de aviatori din întreaga lume. Aurel Vlaicu a adus mari noutăți în aeronautică, în construcții aeronautice. Aripa cu profil variabil, eliși contrarotative, inelul de răcire al motorului nu mai apare la niciun avion în anul 1910 și nici până aproape de primul război mondial. Deci el este inventatorul. Către sfârșitul anului 1912, Aurel Vlaicu a proiectat cel de-al 3-lea avion, care se va numi Vlaicu numărul 3. Este o construcție foarte modernă, cu cabină metalică. Are o noutate în construcții aeronautice pentru vremea respectivă. De data aceasta, motorul era mai puternic, de 80 de cai putere, motor gnom rotativ. Și este foarte interesat de faptul că o firmă din Marea Britanie era dispusă să-i construiască o serie de 80 de avioane acest tip. Nu știm de ce nu s-a încheiat contractul, dar bănuim că firma respectivă ar fi vrut să beneficieze de licență fără că el să primească anumite drepturi, erau firești și din această cauză nu s-a finalizat acest contract. Dar faptul că a fost chemat și i s-a propus să construiască avionul într-o serie atât de mare la vremea respectivă, înseamnă că această creație științifică și tehnică ale inginerului român Aurel Vlaicu deja depășise de mult granițele României. Lumea știa cine este Aurel Vlaicu. Avionul a rămas incomplet, nu a terminat construcția. Din nefericire, în timpul retragerii armatei române după prima campanie din războiul de întregire națională, s-au pierdut și documentele și avionul. Rămâne un mister. Poate tinerii cercetători o să rezolve și această enigmă a istoriei construcțiilor aeronautice în România. În acele vremuri tulburi, românii își defineau identitatea națională. Vlaicu, asemeni tuturor, a păstrat legături de prietenie cu o serie de patrioți ai vremii. Nu puține sunt corespondențele lui cu Goga, Caragiale și membrii societății Astra din Sibiu, care cu toții militau pentru unitatea românilor. Inginerul Aurel Vlaicu a fost și un mare patriot, pentru că a efectuat zboruri în toate regiunile țării. Prin aceste zboruri, de fapt, el a trezit conștiința națională a unității tuturor românilor. Deci el a contribuit prin activitatea lui și la ideea Marii Uniri, care se va realiza la 1 decembrie 1918. Din nefericire, în ziua de 13 septembrie 1913, în dorința lui de a trece Carpații în zbor cu avionul Vlaicu numărul 2, fiind invitat la sărbările societății Astra, care milita pentru unitatea tuturor românilor, a plecat pe un drum fără întoarcere. Rămâne încă un mister prăbușirea avionului în apropiere de Câmpina, la Bănești. Atunci s-a prăbușit universul fără margini al maistorașului din Binținți. Flacăra mistuitoare de a trece în zbor Carpații a rămas adânc încrustată pe masca mortoară. Timpul a stat în loc până când un grup de entuziaști, piloți, tehnicieni și constructori au dorit să reia visul lui Vlaicu. Fără schițe și calcule matematice, au parcurs aceleași încercări ca și Vlaicu. Am fost pilot militar, dar am zburat în misiuni civile. Am zburat avioane din timpul războiului, am aproximativ 23 de tipuri. Am zburat avioane germane, americane, poloneze și din copilărie am făcut avioane. Am luat dintr-o revistă o imagine pe care am făcut proiectul propriu-zis și am făcut macheta acelui avion. Și de atunci entuziasmul n-a pierdut nici în ziua de astăzi.
Ideea a pornit de la a reface istoria României, când noi am avut un grup de pioneri ai aviației care sunt cunoscuți în lume, cum a fost Coandă, cum a fost Vuia și cum a fost Vlaicu. Acești oameni au pus mult suflet pentru pioneratul aviației române. În această idee, noi am căutat să refacem macheta în varianta modernă, cu materialele și condițiile de astăzi, ca acest avion să și zboare. Am citit bine tot ce s-a putut citi despre el, pe urmă am refăcut desenul și dimensiunile altor piese în raport cu scara respectivă. Am dedus scara la care era desenul și cu acea scară am mai completat anumite detalii care lipseau din desenul de ansamblu. Am avut o schiță de profil, în plan și din față. Cum imaginea din față e dată pe bancnota de 500.000. Aceasta era schița de bază și din documente am găsit și dimensiunile cele mai importante, cum ar fi anvergură, lungime, profunzimea aripilor, greutate, și care ne-a dus la datele unei reproiectări. Prima modificare și generală este că acest avion este în totalitate metalic. Al lui Vlaicu era numai longeronul longitudinal, un tub de duraluminul, iar restul era totul din lemn. Și noi l-am fi putut face din lemn, dar lemnul care s-a folosit atunci a fost lemn tratat, păstrat în timp, de calitate mai bună. Avionul Vlaicu 2 modern, să zic așa, este rodul muncii a 3 ani de zile de către un colectiv entuziast care și-a dorit să vadă visul dus în continuare la bun sfârșit al lui Vlaicu. Visul de a zbura, visul de a trece Carpații. Ceea ce vedeți dumneavoastră aici este un bord pe care Vlaicu nu l-a avut. Practic, el nu a avut niciun instrument la bord, el a zburat doar folosindu-se de propriile sale simțuri. În schimb, motorizarea acestui aparat replică Vlaicu 2 este un motor super performant, un HIRT asistat practic de un calculator. Aparatele pentru controlul zborului sunt clasice. Avem practic în loc de manșa care se găsește în ziua de astăzi la avioane, asta este o formă originală de a lui Vlaicu. De fapt, el a avut acest volan și ca dimensiune și ca execuție cu lemnul de brad în combinație cu fagul stratificat, pus pe o ramă metalică și decupat cu 5 spițe. Pot să-l numesc ca realizarea vieții mele, pentru că sunt la vârsta de 79 de ani și pentru că nu prea am avut posibilitatea să-mi satisfac această dorință și, după cum v-am spus mai înainte, am construit din copilărie avioane care au zburat, aeromodele, care au zburat, care au mers la concursuri și asta mi-a rămas în sânge și îmi vin lacrimi de bucurie. Sincer, toți o numesc o bijuterie. Visul final este de a trece Carpații și de a face un tur al României, așa cum parțial a făcut și Vlaicu la vremea lui. Inginerul Aurel Vlaicu, în scurta sa viață, a lăsat o operă monumentală cu invenții deosebite în construcții aeronautice, care se folosesc și în momentul de față. Aurel Vlaicu rămâne pentru unii un nume de legendă, iar pentru alții un personaj învăluit în mister și controverse. În semn de recunoștință pentru marile lui reușite, la Bănești, pe locul unde s-au frânt aripile unui înger al aviației românești, poporul i-a ridicat un monument. In memoriam, satul Binținți îi poartă numele.